Vă salut și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Vladimir și astăzi am să fac o prezentare, am să vă prezint această sculă pe care cu greu am reușit și eu să o obțin, pe care am așteptat-o dinainte să știu că există. Adică mi s-a părut că e nevoie de o sculă de 20 de volți, care nu este așa de mare cum este cea care exista până acum, de peste 1000 de Nm, ci o sculă mai intermediară, care să fie nici foarte mică, nici foarte mare, dar să aibă o putere cât de cât. Nu am folosit-o, nu am încercat-o, nu am făcut absolut nimic înainte să fac acest video. Pur și simplu acum o probez și eu, abia astăzi am achiziționat-o și eu. Haideți să vedem. După cum știți, cei care v-ați uitat la mine pe canal, eu doar deschid ca să verific, să văd că e înăuntru, să o inspectez cum arată optic și uneori o și încerc. De data asta nu am avut acumulator la mine. Prima chestie este făcută de Grizzly Tools și data de fabricație apare a 7/2024. Deci cumva este fabricată înainte să știm de existența ei cu mult. Modelul este PPD-CSA 20LI A1, pentru că aici așa apare și A1, cum am văzut pe cutie. Nu pare lucrată nici măcar cât de bine lucrate altele, în sensul că așa are foarte multe imperfecțiuni. Pe aici scrisul acesta este cum este, se vede așa șters cumva, eticheta parcă arată mai rău decât de obicei. Interesantă chestie diferită, ori schimbată o treabă. Aici așa sunt modurile de operare. Are două viteze, una de 120 de Nm și cealaltă de 400 Nm. Și pe desfacere doar are 600 Nm și doar nu poate să mențină constant 600 Nm. Deci, teoretic, scula asta are 400 Nm, nu 600 Nm. Și aici sunt ceva moduri despre care o să vorbim mai târziu. Carte tehnică, din câte putem vedea, nu este în limba română și nici măcar în engleză. Are până la 1500 de durații pe minut și viteza 2 până la 3000 de rotații pe minut. Dacă ne uităm pe cutie, o să vedem că are maxim, viteza 1 are 1500 de rotații pe minut, viteza a doua 3000 de rotații pe minut, este de 1/2 și maxim torque 600 Nm. Și pe preselecție avem 120 și 400 Nm. Și spune că acumulatorul recomandat este de 8 A de data aceasta. Deci este recomandat un acumulator mare. Îl avem aici. Din aplicație se pot seta și niște viteze intermediare, dar aici așa avem odată butonul acesta care doar ne reglează lumina, deci stins, intensitate mai slabă, mai puternică și stins. 1, 2, 3, 4. 4 poziții are această sculă. Și de la acest selector punem pe pozițiile pe care le avem aici. Eu, neavând carte tehnică în limba română sau engleză, nu am înțeles foarte bine, decât că pozițiile acestea A și B sunt un fel de B-ul cumva e pentru lemn, A-ul este ceva poziție care oprește, înfiletează până la un anumit punct, după aia se oprește, un fel de setări pe care le are și Milwaukee cumva. Deci, concret, nu am înțeles nici eu exact ce fac aceste două poziții. O să încercăm să vedem în test mai exact ce se întâmplă când lucrăm cu aceste două poziții, cu A și cu B. Viteza 1, 1500 rotații pe minut și 120 de Nm. Viteza 2. Aceasta este poziția maximă de 400 Nm. Și, nu știu, cumva am înțeles cumva poziția B ar fi cea mai puternică, nu știu sigur dacă e așa sau nu, dar, repet, vom vedea. Și trecem direct la prezoane, pentru că știu că pe asta interesează pe toată lumea. Aceste prezoane au fost strânse la 120 de Nm ultima dată când am lucrat la roți, acum aproximativ o lună. Și, haideți să vedem ca și început. Punem pe treapta 1
Așa, și bateria încărcată la maxim. Și încercăm să vedem dacă, prima poziție fiind 120 de Nm, dacă desface la 120 de Nm. Da. Dacă strâng cu cheia dinamometrică, am să dau direct la 210 Nm. Strângem încă unul. Poate să mai dus un pic de data asta. Și de curiozitate să vedem dacă setat la 120 Nm pe poziția 1 îl desface. Da. Se pare că da. Și pe poziția 2 încercăm la celălalt șurub pe care l-am strâns. Cam la fel de greu. Sau poate chiar mai greu a mers. Este pus în poziția a doua. Nu știu că se vede. Și am să folosesc poziția B pentru a desface acest șurub. Da, într-adevăr, parcă a mers un pic mai bine. Vedem și aici. Foarte greu. Cred că impactul de 226 de Nm cu un adaptor sau cu capul acesta schimbat merge mai bine decât asta. Am strâns 5 secunde cu el. Am destrâns. Hai să vedem poziția asta A, dacă strâng cu el. Deci aceasta e poziția aceea care seamănă cu Milwaukee, care apropie numai șurubul și oprește. Și dacă mai stai o secundă sau 2 secunde sau câte o secundă în principiu, pornește din nou. Deci, încă o dată, îl strângi și degetul, ai timp să iei degetul dacă vrei doar să apropii și un pic să strângi. Dar dacă ții degetul în continuare apăsat, el începe să mai lucreze în continuare, să strângă. Deci încă o dată. Dacă de data asta am să țin apăsat. Deci se oprește, după care continuă să strângă. Cred că rolul lui este strict pentru strângere. Deci, sincer, comparativ cu alte impacturi pe care le-am testat la mine pe canal, acest impact de la Parkside, având cam cea mai mare specificație în tot ce am testat până acum, având cuplu de 600 Nm, bine, ar mai fi cel de la Inco, care are specificații 500 Nm și maxim 650, dar am să fac un alt video în care am să compar aceste două scule, pe acesta de la Parkside cu cel de la Inco. Haideți să mai strângem o dată la 210 Nm și sunt curios să văd pe poziția 1, pentru că data trecută am mers ușor. Deci poziția 1, cu siguranță că ceva nu e în regulă aici. Poziția 1 nu are nicio legătură, în sensul că mi se pare că desface exact la fel ca și cu poziția 2. De obicei nici nu testez variantele mai slabe, dar acum am avut eu o curiozitate și am descoperit că nu prea e nicio diferență. Da, bun. Hai că m-am lămurit. Deci, pe destrângere, se pare că orice faci, orice setări are, el acționează la fel. Doar pe strângere se poate vedea clar că strângerea este diferită. Pentru că, uitați, dacă dau în față, se vede că are anumită turație și în spate, înapoi, pe desfacere, are cu totul și cu totul altă turație. Adică clar că acest 1 se referă doar la strângere, iar pe destrângere, cred că indiferent ce buton apeși, ce setări faci, el va lucra exact la fel. Mi se pare că nici nu am ce să mai testez altceva.
Ăsta e modul în care lucrează cu un acumulator de 8 amperi. Mă gândesc că cu un acumulator de 4 amperi nici nu are sens. Cam în mare asta ar fi. Dacă vă plăcut conținutul meu, puteți da subscribe și clopoțelul pentru a fi notificați cu ce postez în continuare. Și promit că am să mai postez niște clipuri cu această sculă în comparație cu alte scule pe care le dețin. O zi bună!